exemplu, un piroman pe fir? Ne-a sunat cineva, Constantin, bună dimineața. Îi am, Neața. În legătură cu subiectul emisiunii, adică cu subiectul, mă rog, subiectul acolo. Subiectul Mai incendiului. ăsta, aferului lui Gabi Popescu? Da, când a luat foc pe autostradă. Maristului. A luat foc pe autostradă. Sau lui Cristiano Ronaldo, cam așa ceva. Bine că ăsta a fost invidios, că și invidia asta să știți că e un păcat mare. Dar știți cum sunt țigarii ei? Ei se mănâncă unii trați, indiferent că se cloră sau nu. Cum citeam mai de mult, așa, că țigarii îți pot deschide ușoarele. Ei sunt pe bine de aici, în video și acum pe bumă, dar rai. Ei vor să fim cu sfârșitul răi, înțelegeți? Nu. Bine, mulțumim foarte mult. Papa Constantin. Toți invidie, vezi că... Cele două familii stau gard în gard. Un tânăr de 19 ani a fi aruncat cu un cocktail molotov înspre mașină. Iar proprietarii au ieșit în curte să vadă despre ce era vorba. Păi ce căuta? Deci e vina lor. Ce căuta Ferrari în curte? Ce cauți la Kiss FM? Cine se trezește de dimineață, ascultă cronica dezbătașilor și câștigă 100 de euro dacă descoperă numărul norocos. Mai multe detalii găsiți pe site-ul nostru kissfm.ro. Intră chiar acum și ai să vezi că una dintre acele fete fericite poate fi a ta. Basta, mergem mai departe cu George McCoy și Bruno Mars, Billionaire la Kiss. I wanna be a billionaire, so freaking bad. Buy all of the things I never had. I wanna be on the cover of